Așa, să-mi spune, suntem gata? Da? Ok. Stimați reprezentanți ai mass media, dragi cetățeni, mă aflu aici în fața dumneavoastră ca să vă spun clar și răspicat, Moldova are nevoie de un plan de reconstrucție. Doar cu o infrastructură bine dezvoltată, Moldova va fi cu adevărat europeană. Din păcate, autoritățile au făcut prea puțin pentru dezvoltarea infrastructurii în ultimii 30 de ani și asta o vedem și o simțim pe pielea noastră. Suferim cu toții pentru că nu avem o infrastructură bună, atât oamenii cât și economia. Pentru că o infrastructură slabă înseamnă puțină dezvoltare, înseamnă, de fapt, sărăcie. În ultimii 2 ani, am început un amplu proces de reconstruire. Acum, la mijloc de mandat, știu că trebuie să facem mai mult. Este momentul să ne răsuflecăm mânicile și în următorii 2 ani să construim și să realizăm proiecte care să schimbe din temelie felul în care arată țara noastră. Vom reconstrui drumuri, poduri, apeducte, canalizare, cale ferată, porturi navale, aeroporturi, parcuri, școli, grădinițe, trotuare, case de cultură, terenuri sportive și de joacă pentru copii. Moldova va fi europeană nu doar în cuvinte. Vă prezint planul reconstrucției infrastructurii Moldovei. Un plan din 5 plus 1 priorități strategice care va crea condiții de trai europene pentru fiecare cetățean. Un plan prin care le spunem oamenilor că știm ce avem de făcut pentru a aduce Europa în fiecare comunitate și în fiecare casă. Prioritatea numărul 1. Drumuri europene în toată țara. Toate drumurile expres, naționale și regionale, adică aproape 6.000 de kilometri, trebuie să fie de o calitate bună și foarte bună. În anul 2022, am dat în exploatare peste 300 km de drum european și am deschis poduri noi. După ani de stagnare, am finisat centura Bahmut, centura Comratului, drumul Orhei-Bălți, centura Sângerei, primul sector al centurii Chișinău, podul de la Pruncul, a fost reabilitat podul de la Giurgiulești și deschis podul de la Leova-Bumbăta. Anul 2022 a fost doar un bun început. Tot în 2022 am negociat acorduri de finanțare de peste 600 milioane euro pentru reconstrucția drumurilor. Vom atrage resurse financiare suplimentare pentru a ne atinge acest obiectiv. În perioada următoare vom construi și mai multe drumuri și poduri. Tronsonul Soroca-Arionești-Otaci, care deja știți bine a început. Drumul de ocolire Troița Nouă, care în curând va fi dat în exploatare. Drumul Hâncești-Lăpușna, centura orașului Cimișlia, centura orașului Vulcănești, sectoarele 2 și 3 ale centurii Chișinăului, drumul Bălți-Criva, drumul Chișinău-Leușeni, drumul Hâncești-Leova-Cantemir-Cahul-Giurgiulești, podurile peste Prut, Cahul-Oancea, Leușeni-Albița, Sculeni-Sculeni. De asemenea, anul acesta s-au alocat 500 milioane lei pentru drumurile regionale, iar construcția lor deja a început în luna septembrie. Vom reconstrui toate podurile din țară și vom investi în siguranța rutieră. Cetățenii Republicii Moldova trebuie să se simtă în siguranță pe drumurile țării, iar infrastructura rutieră trebuie să contribuie la protejarea oamenilor și la reducerea accidentelor grave. În plus, vreau să dau un semnal și mediului de afaceri și către investitori. Lucrăm ca să reducem costurile de transport, să fie mai simplu și mai eficient. Prioritatea numărul 2. Transport feroviar și naval european. Trebuie să creștem viteza cu care circulă trenurile pe teritoriul Moldovei și să dezvoltăm portul de stat de la Giurgiulești. În anul 2022 am început dezvoltarea transportului feroviar și naval. Războiul din Ucraina ne-a demonstrat cât de important este să investim în aceste domenii. Anul trecut, transportul de mărfuri a crescut cu aproximativ 30% atât pe sectorul feroviar, cât și pe cel naval. Tot anul trecut am scos calea ferată
a Moldovei din datorii. Am construit și am relansat în termen record tronsonul de cale ferată Basarabeasca-Berezino. Am început cel mai mare proiect de reabilitare a infrastructurii feroviare. Am aprobat codul feroviar care va reforma din temelie întreg sectorul feroviar. Totuși, mai avem mult de lucru pentru a moderniza calea ferată din Moldova. Din cauza stării tehnice precare a liniilor ferate, la moment, pe calea ferată din Moldova se circulă cu mai puțin de 40 de km pe oră în mediu. Standardul european este de minim 100 km pe oră pentru transport de mărfuri și 150 de km pe oră pentru transport de pasageri. Vrem să modernizăm calea ferată pentru a crește cât mai mult viteza de deplasare pentru a face Moldova mai dinamică și mai competitivă. Ce avem de făcut? Finalizarea reabilitării tronsonului de cale ferată Bender-Basarabeasca-Ietulia-Giurgiulești. Vorbim de 233 de km de cale ferată. Reabilitarea tronsonului de cale ferată de la Văleni-Cahul, cel care s-a deteriorat anul trecut și noi deja am alocat bani anul acesta, în curând va fi scos la licitație. Reabilitarea tronsoanelor Vâlcineț-Ocnița, Ocnița-Bălți, Bălți-Ungheni, Ungheni-Chișinău, Chișinău-Căinari, 446 de km, unde deja avem înțelegeri cu partenerii de dezvoltare. Procurarea de vagoane noi pentru transport de marfă, în mod special cerealiere, minim 1000 de vagoane noi. Procurarea 30 de locomotive de manevră, procurarea echipamentului pentru portul naval de stat și susținerea deschiderii de chei temporare pe Nistru și Prut. Prutul și Nistru trebuie să devină din nou navigabil. Porturile mici, temporare, vor ajuta atât agricultorii cât și afacerile să se dezvolte. Prioritatea numărul 3. Transport rutier modern. Obiectivul nostru major este ca oamenii să se simtă confortabil, să ajungă în siguranță și la timp oriunde ar călători, în țară sau peste hotare. În anul 2022, tot de la această tribună, am prezentat viziunea și programul pentru reformarea sectorului transportului rutier. Ne dorim redresarea transportului rutier pe baza unui parteneriat între autoritățile centrale, locale, dar și operatorii, în beneficiu direct al oamenilor. Am spus atunci, încă anul trecut, că autobuzele, microbuzele, care au peste 20 de ani și mai mult, trebuie să dispară de pe străzile și drumurile noastre. În acest sens, am finalizat pregătirea Programului Național de Susținere a Transportatorilor pentru înnoirea parcului auto. Oamenii trebuie să circule în transport modern, sigur și confortabil. Pentru aceasta trebuie să ajutăm operatorii de transport să își înnoiască parcul auto. Vom continua campania de combatere a transportului ilicit de pasageri inițiată anul trecut. Vom simplifica utilizarea transportului public pentru cetățeni și agenți economici. Vom folosi instrumente digitale precum e-bilet, e-GPS, e-routing pentru a face procesul cât mai simplu pentru oameni. În 2024 avem în plan să testăm toate aceste noi funcționalități. În anul 2023 se lucrează intens pentru finalizarea lor. Este corect ca oamenii să plătească un preț onest pentru serviciile publice de transport. Astfel vom modifica metodologia de calcul a tarifelor pentru pasageri și serviciile de autogară. De asemenea, digitalizăm programul național a rutelor, care în final va duce la optimizarea acestora și crearea unui mai bun în baza traficului de pasageri. Și vom îmbunătăți codul transporturilor rutiere pentru a-l ajusta la nevoile actuale ale țării. Proiectul deja a fost scos în consultări publice, așteptăm toate opiniile și sper să-l promovăm cât mai curând posibil. Prioritatea numărul 4. Apă pentru toți. Toate localitățile din țară trebuie să fie conectate la rețelele publice de distribuție a apei. În 2022, rețelele publice de apă s-au extins cu aproximativ 16%. Astfel spus, au fost date în exploatare aproximativ 245 de kilometri de apeduct, dintre care 68,7 în orașe și 177 de kilometri în sate. În același timp, doar 61% din localități au rețele de distribuție a apei funcționale. Deci 39% din localități încă nu au acest serviciu. Pentru noi este important ca toți oamenii, școlile, grădinițele să aibă acces la apă și vom face din aceasta o prioritate. Până în 2030 ne propunem să conectăm toate localitățile la rețeaua publică de apă și de canalizare.
Pentru a realiza acest lucru, vom finaliza cele 26 de proiecte de dezvoltare regională pentru alimentare cu apă și canalizare. Prin aceste proiecte vom aduce apă în 10 de localități din toată țara. Reamintesc, cele 26 de proiecte au fost aprobate și introduse în documentul unic de program, la fel anul trecut. Vom finaliza proiectul de conectare a raionului Strășeni și Călăraș la sistemul de alimentare cu apă a municipiului Chișinău, proiect finanțat de guvernul german. Vom extinde sistemul regional de aprovizionare cu apă în Cahul, Vulcănești și raionul Râșcani și vom construi stații de epurare la Soroca și Cormorat, investiții finanțate de Banca Mondială. Vom conecta raioanele Ungheni, Nisporeni, Fălești, Hâncești la sistemul de livrare a apei din România. Apeductul va trece pe sub râul Prut și se va conecta cu cel din Iași. Săptămâna trecută am fost în satul Măcărești, unde a fost deja instalat primul apeduct pe sub râul Prut, care aduce apă din România. Am anunțat și săptămâna trecută public, deja 350 de gospodării primesc apă și o grădiniță. Vom extinde, așa cum am menționat mai sus, în cele 4 raioane. Vom elabora planul de amenajare a teritoriului național pentru componenta de apă și canalizare. În sfârșit, în această toamnă, vom scoate la licitație elaborarea acestui plan ca să avem o claritate pe toată țara cum dezvoltăm aceste servicii în continuare. Și vom susține în continuare proiectele de alimentare cu apă și canalizare în cadrul programului național Satul European. 30 de proiecte de alimentare cu apă deja au fost finalizate. Prioritatea numărul 5. Satul European, localități amenajate și îngrijite. În 2022, la inițiativa doamnei președinte Maia Sandu, a fost lansat cel mai ambițios program național de susținere a localităților din Moldova. Peste 891 de proiecte au fost selectate spre finanțare. Avem deja peste 180 de proiecte finalizate. Vedem zilnic cum viața oamenilor din localități se schimbă datorită acestor proiecte. Grădinițe, terenuri de joacă, case de cultură, iluminat stradal și așa mai departe. Nu ne oprim aici, vom continua să susținem localitățile și să le ajutăm să se dezvolte. Dragi cetățeni, acum voi trece la cel plus 1 din planul reconstrucției infrastructurii Moldovei. E vorba de proiecte mari, de importanță națională. Sunt proiecte ambițioase, de anvergură, dar Moldova poate merge cu adevărat înainte, către Europa, doar dacă ele sunt realizate în următorii ani. Indiferent de cât va dura implementarea lor, aceste proiecte trebuie începute și duse la îndeplinire. Ele sunt șocul de dezvoltare de care avem nevoie pentru a pune Moldova pe drumul cel bun, pe calea europeană. Înțelegem că ele necesită mai mult timp pentru a fi realizate, dar care au un rol esențial pentru dezvoltarea Republicii Moldova. Și da, ele trebuie pornite, inițiate, acum. 1. Construirea autostrăzii Ungheni-Chișinău-Odessa. Vorbim despre două tronsoane, Ungheni-Chișinău de 110 km și Chișinău-Odessa de 190 km, dintre care 145 km pe teritoriul Republicii Moldova. Acesta este un proiect strategic care va dezvolta țara și va conecta Moldova de Uniunea Europeană. Aceasta va fi autostrada care ne va integra în Uniunea Europeană. Cale ferată de înaltă viteză, pe ecartament european, care să conecteze București de Chișinău și Chișinău de Odessa. Prioritatea imediată este tronsonul Chișinău-Iași, 110 km de cale ferată, care să unească Moldova de România de Uniunea Europeană. Modernizarea aeroportului Chișinău. Capacitatea actuală a aeroportului este limitată, până la 3 milioane de pasageri anual. Prognozele arată că vom avea o creștere a traficului în următorii ani de până la 5 milioane de pasageri. În acest sens, construcția unui terminal nou la standarde europene, care să conecteze oamenii, diaspora și mediul de afaceri european cu cel din Republica Moldova, este necesar să înceapă cât mai repede. Estimările de bază arată un necesar de investiție de minim 200 de milioane de euro în următorii ani. Reconstrucția portului de stat de la Giurgiulești. În 2021 și 2022, Moldova a exportat între 60 și 80% din mărfuri
prin alte porturi, din lipsă de capacitate de transbordare. În acest sens, este important să construim capacități suplimentare de transbordare de minim 800.000 de tone în portul de stat de la Giurgiulești. Pentru aceasta avem nevoie de investiții de aproximativ 40 milioane euro. Și ultimul proiect mare de importanță națională sunt podurile noi, peste Prut și Nistru. Știți deja că se avansează pe construcția podului Ungheni-Ungheni. De asemenea, vorbim de podul Leova-Bumbăta, care trebuie să devină un pod de piatră, și la nord, la stânca Costești, care va lega Moldova de Uniunea Europeană prin România. De asemenea, vorbim de podul Cosăuți-Iampăl, care va lega Moldova de Ucraina. Prin urmare, planul reconstrucției infrastructurii Moldovei include priorități pe care le-am descris mai sus. 1. Drumuri europene. 2. Transport feroviar și naval european. 3. Transport rutier modern. 4. Apă pentru toate localitățile din țară. 5. Localități dezvoltate prin satul european și plus proiecte mari de importanță națională. Acestea sunt prioritățile guvernului și a ministerului pe care îl conduc. Acestea sunt lucrurile pe care oamenii le doresc în Moldova. Este mai mult decât o listă de dorințe, este ceea ce face guvernarea responsabilă sau va facem în perioada următoare pentru ca să punem țara cu adevărat pe calea europeană. Ca lucrurile să se întâmple, trebuie să le spunem oamenilor ce avem de făcut. Trebuie să ne asigurăm că aceste proiecte accelerează, că lucrăm alături de partenerii de dezvoltare pentru a avea resurse pentru ele. Îmi asum angajamentul să reconstruim Moldova, să facem din țara noastră un loc în care este bine de trăit pentru fiecare om, pentru generația noastră, dar și pentru copiii noștri. Un loc din care nimeni să nu mai vrea să plece și cei concetățeni de-a noștri care au plecat să dorească să se întoarcă. La final, vreau să vă mulțumesc, să le mulțumesc partenerilor care ne ajută să realizăm acest plan. Vă invit să lucrăm împreună pentru a-l ducem la bun sfârșit. Acesta este ceea ce am vrut să vă spun la această conferință de presă și acum vă răspund la întrebările dumneavoastră. Bună ziua, Sergiu Gurdiș, TV8. Domnule Spână, ați spus și dumneavoastră că sunt proiecte ambițioase, îndrăznețe. Vrem să înțelegem dacă ați făcut un calcul cam de câți bani am avea nevoie pentru astfel de proiecte și bănuiesc că nu avem suficienți bani în buget pentru ele. Da. Este adevărat. Dacă să ne uităm în bugetul țării, este clar că resursele nu sunt suficiente pentru a realiza astfel de proiecte și tocmai din acest motiv noi insistăm și guvernul, și parlamentul, și președinția în a spune că unica cale corectă de dezvoltare a țării este integrarea europeană. Că doar apropierea de integrarea europeană poate să ne aducă aceste resurse necesare pentru dezvoltarea despre care am vorbit mai sus. Și ca să fiu mai concret, să vă dau anumite cifre. Spre exemplu, reabilitarea acelor 6.000 de kilometri de drumuri despre care am vorbit ar însemna un buget de aproximativ 7 miliarde de euro. Noi toți vorbim de autostradă, că vrem autostradă care să ne ducă mai repede spre Iași, spre București, dar și spre Odessa. Estimările pentru construcția a întregului tronson este de 2,8 miliarde de euro. Dacă vorbim de cale ferată, rapidă, cu ecartament european, electrificată, la fel vorbim de cifre din jurul de 1 miliard de euro. Acestea sunt cifrele sau bugetul necesar pentru a construi toate aceste proiecte și guvernul, împreună cu președinția și parlamentul, face tot posibilul să începem cât mai repede negocierile cu Uniunea Europeană, să prezentăm acest plan partenerilor noștri și să atragem resurse pentru dezvoltarea acestor proiecte. Dacă e posibil să facem o diferență în termenul de timp la primele 5 deci puncte și la proiectele mari, bănuiesc că este o diferență în timp. De asta le-am și pus în plan cumva separat, pentru că dacă vorbim de primele 5 priorități, acestea deja se întâmplă și
o mare parte din lucruri pe care le-am spus vor avansa și vom avea anumite rezultate chiar anul acesta și anul viitor, deci în următorii 2 ani. Când vorbim de proiectele mai mari, de importanță națională, trebuie să înțelegem că dacă începem astăzi, un termen de execuție mediu pentru fiecare de el este între 7 și 10 ani. Eduard Maciac, Politic Media. Domnul Spânu, vreau să vă întreb în legătură cu fondul rutier pentru anul acesta, dacă este adevărat informația că administrațiile locale utilizează bani din fondul rutier care este necesar pentru renovarea infrastructurii drumurilor. Aveți așa informație? Utilizează primarii, iau banii pentru achitarea salariilor din acest fond rutier sau nu? Deci noi vorbim de fondul rutier la nivel național, care este administrat de minister împreună cu ASD, Administrația de Stat a Drumurilor. În anul acesta fondul rutier este de 2 miliarde și vom mai aloca bani. Ce ține de banii care au fost alocați, și știți că tot guvernul a modificat legislația ca 100% din taxa pe drumuri care o plătesc șoferii să se ducă în bugetele lor, este la discreția primăriilor să o folosească așa cum doresc. Nu am date sau cifre, dar, repet, este discreția primăriilor să folosească așa cum consideră acele resurse. Și ați vorbit despre calea ferată cu renovarea infrastructurii feroviare. Pe de altă parte, avem o informație că angajații de la calea ferată iarăși se confruntă cu problemele salariale. Dacă cumva ar putea fi soluționată această problemă? Așa cum am spus chiar în primele zile de când am revenit la guvern, am început și am pus prioritate pe rezolvarea acestei probleme. Astăzi dimineață, știind și anticipând că va fi această întrebare, am avut o discuție suplimentară cu șeful căilor ferate. Lucrurile s-au îmbunătățit, se achită acum salariile și se închide luna iulie, deci practic va fi o restanță doar pentru luna august și sunt sigur că în următoarele, până la finalul septembrie-octombrie, deja nu vor mai fi niciun fel de rețineri. În adăugarea întrebării colegului, contribuția pentru acest plan ambițios din partea Uniunii Europene a României, care ar putea fi, pentru că va fi o coparticipare cu bugetul de stat, cu bani veniți din exterior? Nu, cunoașteți că Moldova este prima țară care a devenit parte a mecanismului de finanțare pentru interconectare, CEF, și acum în toamnă va fi primul apel la care Moldova va putea aplica în mod independent. În același timp, noi deja suntem beneficiarii în care acest fond acoperă 50% din valoarea proiectelor și deja avem câteva proiecte care au fost câștigate împreună cu România pe podurile pe care le-am menționat. Deci doar din acest fond noi vom putea aplica pentru acoperirea minim 50% din costuri, dar cu siguranță noi vom, în momentul în care negocierile cu Uniunea Europeană vor începe și vom închide capitole, se vor deschide și alte posibilități de atragere de fonduri pentru preaderarea Republicii Moldova. Dacă nu mai sunt întrebări, eu vă mulțumesc foarte mult și vă doresc o zi bună în continuare.